Bună ziua, bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Profit sau Pierdere. Discutăm ca de obicei despre educație și prosperitate, despre învățare și bunăstare. Am spus noi drumul de la învățare la bunăstare și invers. Invitatul emisiunii de astăzi este un invitat mai special, a spune, și o să vedeți de ce. Este vorba despre domnul Adrian Mitroi, analist CFA și profesor corector al programului CFA. Bună seara, Adrian Mitroi, bine ați venit. Spuneam că este un invitat mai special pentru că Adrian Mitroi, dincolo de felul în care îl cunoașteți în postura de analist și comentator economic, de om care, de practician în zona economică, are și o preocupare foarte interesantă, și anume este profesor de investiții, management financiar internațional și, atenție, finanțe comportamentale. Domnia sa predă la Academia de Studii Economice ca profesor asociat. Vorbeam înainte de această emisiune deja de 12 ani și vrem să discutăm despre experiența domniei sale ca profesor, despre ce se întâmplă în procesul de educație și, desigur, mai larg, despre cum se poate face astăzi drumul de la învățare la bunăstare. Ne întoarcem totdeauna la motoul emisiunii. Așadar, Adrian Mitroi, încă o dată bine ați venit. V-aș întreba pentru început cum ați ajuns să practicați, să spunem, această profesie, dacă pot să spun așa, de profesor. Cum ați ajuns la Academia de Studii Economice? Probabil că n-ajungi profesor, și mai ales dacă ești un profesor din business și nu neapărat cel care a operat pe regulile clasice ale unui profesor. Este un fel de modă astăzi. Cei care... Dar e o modă frumoasă, o modă bună, aș spune. E și folositoare bune, ambelor, nu? Părți. Da. Și o să vedeți că mai toate școlile astăzi au împrumutat acest gen de model de educație, studii de caz. Genul despre care vorbiți este ca oamenii care sunt practicieni, să-i numim așa, care vin din business sau din lumea, zona afacerilor, să vină să predea, nu? Corect, și să răspundă de modelul de studiu de caz. Așa vrea studentul astăzi, și nu este doar cel la economie, este studentul modern care probabil n-are oportunitatea să meargă afară, știe în schimb care este modelul după care universitățile predau astăzi, și modelul acesta este unul adecvat realităților economice. Studenții se gândesc la job, își doresc un job, vor să devină mai angajabili pe piața forței de muncă, și atunci se așteaptă de la instructorul lor să primească exact genul ăsta de informații și de care să-i ajute să găsească ceea ce își doresc. Nu spuneați un job, aceasta este... Un job sau un... nu neapărat un job, ci mai degrabă un upgrade profesional și personal, o îmbunătățire, un acces la niște oportunități. O să rămâneți uimit, dar eu sunt foarte optimist, așa, am o generație, sau văd o generație foarte frumoasă, și în toți anii ăștia i-am văzut... Eu sunt optimist în ceea ce privește la capătul acesta al vârstei, 20-21 de ani, că sunt și studenți mai în vârstă, dacă se poate spune așa. Sunt niște oameni de calitate, cu ambiție, cu rigurozitate intelectuală, cu curiozitate, cu toate ingredientele care ingrediente favorabile care îi pregătesc pentru lumea extrem de competitivă care este afară. Ne bucurăm, fac doar o paranteză, mă bucură, sincer, și doza dumneavoastră de optimism. Noi aici, la emisiunea despre care discutăm și pe care o avem acum în derulare, Profit sau Pierdere, am trecut prin toate paletele, de la un pesimism extrem de, să spunem, la limită, până iată la zone de optimism. Deci, din acest punct de vedere, e binevenit optimismul dumneavoastră. V-aș vrea să vă continuați ideea. Vorbează despre studii de caz. Studenții doresc studii de caz întâmplări reale și... ceea ce este, vă povesteam înainte de emisiune, ce în prima fază mă deranja ca instructor, așa, când am văzut la ei asta. Ei sunt, așa spun, googlesc, au un cuvânt pentru asta. În general, când aud un cuvânt nou, un concept, niște cifre, niște sume, verifică, le place să verifică. Chiar în timpul cursului, spuneți? În timpul cursului, o fac cu discreție și cu eleganță, că știu asta, că da. Și verifică. Și spuneați că un pic vă deranja, acum v-ați obișnuit, acceptat sau agreați o astfel de metodă? Mă fac că nu văd, încerc să... pentru că o fac politicos, nu fac să te deranjeze așa, dar este un semnal și o fac mai ales că încerc să le ridici această dilemă, le explici. Instructorul modern astăzi
prezintă dileme și nu certitudini. Asta este, cred că, relevant și face sens în lumea de astăzi. Mai nimeni nu mai are certitudini, cel puțin în domeniul economic și în domeniul științelor sociale. Certitudinile... Da, le-am lăsat la o parte. Vedem ce se întâmplă în viața noastră de zi cu zi și în economia globală și atunci sigur că avem mai puține certitudini, așa cum spuneți. Corect, și le plac, atunci studenților, oamenilor, le plac dilemele și sunt tratați și am mai sesizat, probabil, cred că cel mai important lucru din această prima parte a discuției este oamenii întorc, când sunt tratați cu considerație și cu respect și cu interes, întorc de obicei înapoi toate lucrurile acestea. Ei sunt mai pozitivi, mai constructivi. Când li se oferă șansa, și întotdeauna plec de la această premisă, catedra este doar o modalitate de suport pentru ei, este o oportunitate, cursul este o oportunitate pentru ei de a-și arăta, de a-și pune întrebările, de a primi răspuns la ele și mai ales de a-și arăta și capacitățile lor intelectuale de prezentare, de asociere în echipă, de lucru sub stres, de găsire de soluții și așa mai departe. Deci, cumva studentul astăzi este co-participant, este parte și el din procesul de învățare, alături cu ceilalți. Scuzați-mă, dați-mi un exemplu, domnule Adrian Mitroi, vis-a-vis de felul în care decurge, nu știu, o părticică sau o parte a unui curs al dumneavoastră care să vină în sprijinul a ceea ce spune. Studii de caz, catedra uneori rămâne doar un obiect fizic, ea poate fi traversată și dintr-o parte și din cealaltă și de la profesor la student și de la student la profesor. Da. Haideți să luăm te afli în interiorul unui capitol important. Astăzi, de exemplu, susținerea de către băncile centrale, în special Banca Centrală Europeană, a economiilor aflate în dificultate. Dificultate, spuneți așa, da? Și suntem în cadrul acestui capitol. Ei au, ce e mai important, ei au această opțiune de opțiunea de a alege un studiu de caz și de a-l prezenta în fața clasei. Un studiu de caz simplu, de 5 minute, plus un minut de întrebări, una sau două din clasă, pentru cursul următor. Și dacă sesizez că ai acest interes și de obicei îl ai, alegi 3 sau 4 dintre ei care vezi că au temele cele mai drăguțe și mai interesante și mai relevante pentru ceilalți. E foarte interesant cum în interiorul unei clase de studenți există acest spirit de concurență și în momentul în care faci o prezentare în fața clasei, nu numai a profesorului, una este să faci în fața unui profesor, la care probabil dacă ai bunăvoința, ți-e mai ușor. Când în schimb te verifică ceilalți ca și tine, e clasa ta, sunt cei care sunt la fel de inteligenți, de curioși ca și tine, de sceptici ca și tine, sunt foarte sceptici, atunci te pregătești, ai alt standard. Și pentru data viitoare, la această temă, fiecare vine cu această prezentare de 5 minute, are un stick și îl pregătește din timp, din pauză, are o prezentare, de obicei într-o limbă străină, este obligatoriu să facem asta, vorbesc despre un subiect care este într-o limbă străină, sunt știrile de pe toate agențiile de presă, poți să aleagă genul ăla de articol relevant, știrile din presa românească, orice, sub orice format, foarte scurt și concis, și își verifică o idee, o propunere, un semn de întrebare în fața clasei. Profesorul este doar un suporter la această discuție, nu există un răspuns predeterminat, nu există un răspuns cert niciodată, și mai ales și cel mai important, ei își verifică în fața clasei, nu este ușor să vorbești pe subiecte dificile și complicate și mai ales la care încă n-ai terminat un curs, ești încă în procesul de deprindere a informațiilor și a cunoștințelor, nu este ușor. Însă, văzut că în timp începe să le placă și evoluează înspre bine, cei care trec și reușesc să-și depășească ușorul disconfort. Ai un disconfort, probabil. Și siguranță, da. Dar, cum spuneați, probabil că mulți dintre ei, cu timpul, reușesc să depășească. Depinde asta și realizează ce important este și să vedeți ce constructiv sunt după aceea, pentru că în momentul în care ai fost odată la catedră, ai avut un expoze, vii din nou în bancă și te uiți, ai devenit, te schimbi. Ai luat o părticică din o parte ce se întâmplă și acolo în spatele catedrei. Cu instructor și tu vei fi interesat, nu vei veni cu lucruri facile, vei veni cu lucruri interesante, vei căuta să impresionezi pe ceilalți, vei căuta să întinzi anvelopa, să pui întrebări. Și este în această abordare, cei buni studenții, nu toți neapărat fac asta, haide să fim și atenți așa la acest gen de generalizări,
Dar din această competiție sănătoasă și bună, pe un subiect, cum vă spuneam mai devreme, fluid, vorbind despre științele sociale și economice ale zilei în care mâine dimineață s-ar putea să fie complet irelevant ce este astăzi, în seara aceasta, pe toate agențiile de știri, nu există adevărul și atunci, mai mult decât orice, contează, cred că, modul în care faci aceste expoze și îți dezvolți această abilitate care se dovedește și se va dovedi cu siguranță foarte importantă în acest upgrade profesional despre care vorbeam. Discutăm imediat despre upgrade-ul profesional. Vă reamintesc, suntem la emisiunea Profit sau Pierdere. L-am invitat în această seară pe Adrian Mitroi, analist CFA, profesor corector la programul CFA, dar și profesor de investiții, management financiar internațional și finanțe comportamentale aici la Academia de Studii Economice din București. Sperăm că este o experiență inedită pentru că, încă o dată, Adrian Mitroi este un om care vine din business, care a lucrat și lucrează efectiv în zona aceasta, în economia reală, economia în zona financiară și iată, are și această disponibilitate de a merge și de a preda studenților câte ceva din experiența sau din cunoștințele practice sau cele teoretice ale domniei sale. Așadar, Adrian Mitroi, vorbeam un pic despre cum decurge un curs, mi-ați explicat. Mie mi-a tras atenția denumirea, dacă pot să-i spun așa, cursului sau a unei părți din curs, și anume finanțe comportamentale. Sună foarte interesant. Despre ce e vorba în acest curs? Este partea a doua, în general, a cursului și este partea care le place și cel mai mult studenților. Că îi atrage și pe ei, nu? Da, că acum a atras și pe mine. Vă spuneam mai devreme, primul lucru, iau Google, v-am spus, și iau dispozitivul mobil și verifică. Și dacă faci un simplu search și observi că apar 18 milioane de articole cu terminologia în limba engleză sau asta, atunci te întreb, wow, 18 milioane de articole înseamnă foarte mult și realizez ce înseamnă și cum aș încadra ce înseamnă finanțele comportamentale astăzi. În general, educația, și vorbesc despre cea de business, care mi este ceva mai la îndemână, pune punctul de vedere, mai ales se axează în special pe aspectul instituțional. Vorbim despre bănci, despre fonduri de investiții, despre societăți de asigurări, vorbim despre administrație, administrație, bugete, fonduri europene, totul este instituționalizat. Societățile mai evoluate, în general cea nord-americană, cea anglosaxonă și cea europeană de vest, se axează mai mult și pe comportamentul consumatorului, al investitorului, care este cel care contează cel mai mult și este cel care, la noi, din nefericire, în sistemul nostru de învățământ, este secundar. Și atunci, aceasta, de fapt, materia se referă la managementul portofoliilor individuale și nu instituționale. Este, în general, școlii de business împart cele două mari secțiuni. Într-un semestru se face instituțional, în celălalt semestru se face individual. Și aproape tot ce discuți la nivel instituțional trebuie să-l relaționezi într-un fel, în percepția, în tot ceea ce se întâmplă în ochii consumatorului de servicii financiare, în cazul acesta special. Adică, individual, cum percepe individul și care este opinia lui despre fondurile de pensii, bursa. Nu este doar un mecanism acolo desenat așa. Ce înseamnă un card de credit? Cum îl folosești? Ce înseamnă un credit ipotecar? Cum îl așezi în întregul tău portofoliu de active și de pasive? E interesantă abordarea, pentru că înțeleg că e vorba de, hai să spunem, instrumentele financiare văzute prin prisma unui consumator persoană fizică, dacă pot spune așa, ceva individual. De genul, da? Da? Aici aș vrea să vă rog să și ne întoarcem sau continuăm tema, dar vreau să vă întreb apropo de acest lucru, pentru că am avut mai multe opinii față de această temă, dacă nu cumva e prea târziu când să înceapă această educație. Am avut o păreri care vorbesc despre faptul că acest tip de educație ar trebui să înceapă undeva mult mai devreme, poate chiar în școala primară, cu noțiunile de bază, pentru a se ajunge apoi spre zona, sigur, universitară, la lucruri mai, eu știu, mai speciale și mai de finețe. Din acest punct de vedere, cum vedeți dumneavoastră această chestiune? Păi, în primul rând, finanțele comportamentale, că m-ați întrebat și să încerc să fiu un pic mai specific, se referă la proprietatea pe care o are fiecare individ asupra viitorului lui financiar. În lumea modernă, sofisticată, dar foarte complicată și care și extrem de provocatoare pentru toată lumea, indiferent de gradul de cunoștințe și de informații. Asta nu înseamnă
un nivel ridicat și elevat, sofisticat, cum spuneați dumneavoastră, nu este egal cu succesul. Uh-huh. În lumea foarte complicată în care trăim astăzi, ești proprietarul viitorului tău financiar. Nu mai există neapărat numai pensia, nu mai există guvern, nu mai există banca centrală care are grijă de rata de schimb, de exemplu. Să vă dau un exemplu firesc, da, și toată lumea are fixația asta pe rata de schimb. Ești și tu responsabil, ești parte integrantă, este vorba despre banii tăi, banii familiei. Atenție, foarte important, într-un context mai general, familia cu prioritățile, cu obligațiile, cu grijile, cu obiectivele pe termen scurt cu cele pe termen mediu și lung, cu amestecul între interesul pentru educație, că vorbeați despre asta, și interesul pentru consum, de exemplu, în investiție, investiție imobiliară sau investiție într-o educație, sau rămânerea în mobilitate, de exemplu, și nu renunțarea, de exemplu, la un credit ipotecar, stai în gazdă și îți păstrezi mobilitatea, de exemplu, profesională, și poți să te duci unde este jobul, acolo te duci, nu îți cauți jobul unde ai locuința, da. Deci, toate lucrurile astea puse în acest creuzet decizional, nu știu neapărat dacă există soluții, că finanțele comportamentale nu prevăd soluții. Nu dau neapărat soluții, ci doar deschid niște punți de gândire. Nu? În care te informezi și care este, de fapt, cheia când tragi linia jos și ce. Îți dezvolți un sistem de abordare de decizie, de fapt. Asta este modelul după care iei anumite decizii. Este un model care se bazează pe două lucruri importante. Unu, vezi și alte exemple din practică, cum au gândit și alții, și vezi exemple de succes și de eșec. Ai cele două extreme și ai aceste modele ale vieții reale. Asta este primul lucru. Și doi, înveți să înțelegi contextul în care ești. Contextul mai general, în care te bați pentru niște resurse, te bați pentru niște oportunități, în care deciziile au consecințe, consecințele se duc mult timp înainte, în care deciziile fac parte dintr-un portofoliu întreg de decizii, activele tale nu sunt singulare, mai ai active, de exemplu, nu numai financiare, ai și educația ta este un activ important, modul în care gândești, cultura ta, relațiile tale și toate lucrurile care sunt probabil mai dificil de cuantificat, fac parte dintr-un portofoliu, așa zis, portofoliu de lucruri bune, dar și de obligații pe care le ai. Dacă le privești și în ansamblu, probabil că decizia va fi mai informată și asta mai spuneați corectă. Că, apropo de acest lucru, spuneați că o decizie pe care o iei astăzi, în acest domeniu al finanțelor, să spunem, poate să afecteze viața acelui individ pentru, nu știu, următorii 20 sau 30 de ani, nu? Consecințe care pot fi și vorbeam mai devreme când mi-ați pus o întrebare corectă și pertinentă, cum arată aceste consecințe. Păi, gândiți-vă că ai luat o decizie astăzi și ești pe val sau ești într-un anume ciclu economic favorabil, pozitiv, România anului 2007, să zicem, da? Ne aducem aminte cu toți ideea. La momentul acela, și atenție, nu vreau să punem acum, e ușor de făcut după război. Da, da, de aruncat cu diverse pietricele sau pietre. Îngrozitor am greșit și cum am făcut și foarte multe lucruri bune. Ești la un moment dat într-un anume punct pe ciclul acesta economic. Când e o decizie de asemenea lungime și longevitate, dacă pot să spun așa, un credit ipotecar, 20 de ani, acolo trebuie să ai următoarele lucruri în grijă, că până atunci vor fi câteva cicluri de business până atunci. Tu, profesional, te voi modifica de câteva ori, tu și soția ta sau soțul tău are fiecare din cei doi parteneri, are câte un ciclu profesional, la fel și copiii vor veni și trebuie introduși aici, iar lucrurile trebuie văzute într-o, mai ales, și aici intervine foarte interesant perceptul finanțelor comportamentale, nu neapărat în sensul pesimist al lor, ci în punerea în felul acesta. Dacă eu voi fi în stare să fac față împreună cu familia mea și scenariului celui mai negativ, în care, de exemplu, unul dintre noi nu mai are job sau unul dintre noi crește un copil sau unul dintre noi este bolnav o perioadă îndelungată și în această situație reușim să facem față confortabil, la limită, probabil mai dificil, obligațiilor noastre, dacă răspunsul este da la aceste întrebări, în care iei și aceste trebuie scenarii... Trebuie să-ți aplici acel test de stres, cum se poartă, cum nu se aplică la bani. Și lung, atenție, testul ăsta de stres este totuși pe termen scurt. Dacă tu ești confortabil și poți să te culci, să pui capul pe pernă liniștit așa și cu un oarecare confort, care fiecare și-l măsoară individual, nu există o soluție prescrisă aici. Probabil că atunci mai ai mai mult confort într-o decizie de genul ăsta financiară, pentru că e una care privește cei 30 de ani de care spuneam.
E, cam despre asta este vorba în cursul pe care îl predă profesorul Adrian Mitroi la Academia de Studii Economice. Vă reamintesc, discutăm un pic despre un curs legat de finanțe comportamentale. Nu include numai acest lucru, avem și investițiile și management național, dar avem și această temă la care aș vrea să mă întorc și îl provoc acum pe Adrian Mitroi, să ne întoarcem la tema educației și l-aș întreba cum vede un om care, repet, lucrează, a lucrat în mediul de business, cum vede acum sistemul de educație, cum îl percepe, cum percepe acest sistem. Domnia sa venind, cum spuneam, cu o abordare foarte practică a acestui curs, a acestei materii pe care o predă. Eu cred că este la fel de dur cum este și realitatea, să știți, sistemul. Împarte oamenii între cei care, evident, vor să facă și cei care performează, îi vezi, îi simți și sunt viitorii învingători. Și cei care probabil sunt undeva pe la mijloc. Ca și în viața reală, să știți că cei care performează găsesc soluții, sunt competitivi, ți-e drag de ei, îi vezi, sunt inventivi, sunt provocatori, sunt formatori de opinie, sunt viitorii business, sunt antreprenoriari. Antreprenoriatul lor se vede și în modul în care abordează educația. Îl vezi acolo un viitor antreprenor și înțeleg mai ales, eu cred că cel mai important, cea mai importantă idee din această parte a discuției, că s-a schimbat ceva semnificativ și major. Corelația care noi am învățat de la părinții noștri, educație egal cu prosperitate, dacă înveți și vei fi având note bune, vei fi răsplătit de societate cu o oportunitate favorabilă și vei fi cu o treaptă mai bun sau mai sus, acest lucru nu mai este valabil astăzi, este o lege foarte dură. S-a mai, să spunem, tocit această sintagmă foarte simplă sau această trecere foarte simplă pe care o simțeam în urmă poate cu 20 de ani. Nu mai are de-a face cu realitatea. Se întâmplă altceva, nu mai este corelat, s-a schimbat altceva. Totuși, o educație de calitate te pune, că n-aș vrea să trec în cealaltă extremă, să spun, nu este în regulă, nu. Fără educație, oricum n-ai nicio șansă fără educație. Și când vorbesc educație, nu vorbesc de facultate doar, vorbesc și de abilități și de tot ceea ce înseamnă capacitatea unui individ de a-și comercializa, adică de a-și vinde, de a găsi undeva în societate pe cineva dispus să recompenseze efortul lui prin care și-a construit și și-a finisat aceste abilități. Vorbiți de educație în sens larg. La sensul general, pentru că, nu mă refer la facultate. Emisiunea doar. Trecută vorbeam chiar despre o educație care vine din practicarea unui sport, din a face sport, sigur, din da, a face... Sunt foarte buni. Sunt foarte buni în business, au învățat disciplina. Cei din armată sunt foarte buni. Au învățat să fie disciplinați, să relaționeze, să reziste la stres, să fie punctuali. Foarte important să fii punctual, să fii ordonat în prezentare, să faci, cum se spune noi la școală, follow-up, să-i răspunzi profesorului, să ai rigorozitatea informației, să respecti sursele, să fii foarte succint, să ai sumar, să ai concluzie. Iată ceea câte, ce este dificil. Ce calități, iată. Da, este mai... ceea ce este dificil. Dacă este ușor, nu este în regulă. Atât ca și în viață și în educație. Dacă este dificil, e o primă indicație, dar nu este cu certitudine. Deci această relație directă nu mai este, nu cred, pentru că trăim într-o economie extrem de competitivă, care nu mai este un capitalism pur așa. Și am găsit în pregătirea pentru dumneavoastră o replică, așa să văd dacă vă place și vreau să vă spun. Esența capitalismului meritocratic constă în încurajarea eșecului și nu în recompensarea succesului. Foarte interesant, da. Deci, noi am fost învățați. De ce să spunem asta? Încurajarea eșecului. În cultura noastră economică, în special europeană, eșecul este o rușine. Stigmatizat de societate, de familie. E o mare greșeală aici. Eșecul arată un spirit bun, antreprenorial. Un soi de curaj antreprenorial, da? Pentru că eșecul adaugă foarte multă valoare, mult mai multă valoare decât succesul. Eșecul, și experiență în sine, nu? Corect, nu, și corect și asta. Și îți arată că drumul ăla nu este cel care trebuie să închizi acel drum, corect, să mergi pe altul, închis, da? Și îl deschizi mai departe. Și te rafinezi prin aceste eșecuri, pentru că nu sunt eșecurile. Lumea nu e construită numai din învingători. Cea mai mare parte e construită din cei care și-au redesenat strategiile. Înțeleg acest citat și această, să spunem, idee de viață. Înțeleg tinerii acest lucru? Cred că da.
Încep să înțeleagă, și iau, spre deosebire de noi, care luăm personal, acesta. Așa, da, e personal, orice observație care ți-o face, bosul, soția, e personal, politicienii sunt foarte, ei sunt, nu? Iau toate personal. Păi dacă le iei personal, nu mai este loc de improvement-ul personal, de îmbunătățirea asta. Probabil că există în fiecare individ, asta este de fapt esența unui individ capabil și educat, este să-i respecte pe ceilalți și să-i considere mai inteligenți, mai deștepți decât tine. Dacă pleci de la această premisă, cu siguranță vei reuși să-ți faci și tu acest upgrade. Așadar, iată ce ne spune Adrian Mitroi, că educația înseamnă și a ști să-i respecti pe ceilalți și eventual de a-i, prin respectul pe care îl acorzi, să înțelegi că poți să înveți ceva de la ei uneori, nu? Suntem, vă reamintesc, la Profit sau Pierdere. L-am invitat astăzi pe domnul Adrian Mitroi, analist CFA și în același timp profesor de investiții, management financiar internațional și finanțe comportamentale, un curs pe care îl predă la Academia de Studii Economice din București. O să continuăm discuția noastră, Adrian Mitroi, și vreau să vă mai întreb un lucru. Discutăm mult de, sau spuneați despre faptul că educația nu înseamnă, e o noțiune, aș spune eu, aș completa eu, necesară, dar nu și suficientă pentru prosperitatea astăzi. Cum e drumul de la învățare spre bunăstare? Spuneați mai devreme, ca să fim mai concreți, mai aplicați, că mulți studenți dintre ai dumneavoastră se așteaptă, sau, mă rog, vin la școală și pentru a căuta un job, a spus, sau un upgrade, deci un lucru, o cunoștință noi care să-i ajute până la urmă în a crește în carieră sau într-o zonă antreprenorială? Sau a vedea de la ceilalți. Foarte interesant este că noi uităm că educația înseamnă și asociere. Te asociezi cu indivizi cu aceleași preocupări ca și tine, cu aceleași curiozități, cu aceleași temeri, cu aceleași visuri și intri în competiție directă pentru ei, chiar și pentru, nu știu, e-mail-ul colegei cele mai drăguțe. Da? Ești într-o competiție sănătoasă și bună acolo. Ai o adresă de mail a unui și acea adresă de mail te face... Ai intrat în club și peste 5 ani cu acel prieten poate vei schimba opinii despre joburi, despre oportunități și așa mai departe. Cei mai buni dintre ei, vă spuneam mai devreme, sunt o parte din ei, cei mai buni învață lucrul ăsta să socializeze, să rămână în contact și cu școala, și cred că asta e foarte important, să se introducă în activități de voluntariat. Și asta e foarte important. În orice oportunitate care se vede în jurul școlii, nu numai cea educațională, și cele de voluntariat, de socializare, ei sunt primii, sunt acolo în față, sunt curioși, merg la toate invitațiile, nu refuză nicio invitație, foarte important, și le dau sfatul ăsta cu orice ocazie. Nu refuzați nicio conferință, niciun seminar. Faceți întotdeauna o prezentare și mergeți cu o lucrare. Întotdeauna fiți acolo, pentru că veți întâlni oameni cel puțin la fel de inteligenți și determinați ca voi, veți afla despre oportunități, veți afla despre drumuri închise, de exemplu, despre ce vorbeam mai devreme, despre eșecuri. Se întâmplă lucruri foarte bune. Oamenilor buni și gospodari și disciplinați, studenților disciplinați, li se întâmplă lucruri bune. Da, pentru că suntem nu foarte departe de finalul emisiunii noastre. Am să vă rog, pentru că ați pregătit, am văzut minuțios această emisiune, să mai spuneți câteva idei pe care poate vi le-ați notat și pe care ați vrea să le transmiteți în această seară. În ceea ce privește educația și prosperitatea, deci am stabilit, sau cred că am stabilit, să nu mai există această legătură clară. Mai trebuie o mulțime de lucruri, probabil și noroc. Dar cred că există unul care apare comun așa și se vede când încerci să decelezi ce stă în spatele oamenilor, nu neapărat celor geniali, dar celor care au un succes mediu social și economic. Stă disciplina, capacitatea de a-ți urma visurile, de a-ți urma ideile cu disciplină. Fiecare are câte o definiție a acestei discipline. E bună ideea, pentru că de multe ori uităm de cuvântul acesta. Când ne raportăm chiar la succes, de multe ori uităm să vorbim de disciplină. Deci să știți că nu există a doua idee. Nu există scurtături spre locurile spre care chiar merită să ajungi și unde merită să ajungi. Nu există scurtături. Astea sunt doar, nu știu, în filme. Locurile și care... pe calculator, uneori, nu? Corect. A treia, nu există vreme rea, doar haine nepotrivite. Abordarea aceasta în care trebuie să fii foarte flexibil și foarte deschis și să iei, dacă poți, întotdeauna să vezi oportunități în crize, de exemplu, așa cum suntem și acum.
este, trăim o criză a oportunităților profesionale și personale, fără dar și poate a celor facile, în primul rând. Nu mai sunt, nu mai stau agățate cum stăteau până acum. Acum probabil că trebuie să fii disciplinat, trebuie să fii foarte bun la tehnologie, este foarte important, indiferent de vârstă, de meserie, de orice. Deci nu mai contează astăzi, trebuie să fii, dacă ești zidar sau ești instalator, dacă ești student la business, trebuie să ai un profil pe Facebook, pe LinkedIn, oriunde, trebuie să fii acolo, să te vinzi, să răspunzi la telefon, să răspunzi la mail, să ai toate ingredientele unei mici corporații. Fiecare dintre noi suntem o mică. Deci am ajuns să fim fiecare dintre noi o mică întreprindere. Trebuie să gândim în felul acesta și să acționăm, nu? Trebuie să fim acolo tot timpul, să înțelegem ce este nou, să subscriem la toate informațiile, tot ce înseamnă. Cu cât este mai greu, cu atât este mai bun și mai folositor. Uh-huh. Participarea la orice activitate socială și voluntară, niciodată să nu spui nu la acest gen de oportunitate. Ați spus câteva lucruri mai devreme, sigur că important. E important acest sfat. Extinderea cu curaj a anvelopei de confort și de proximitate. Ce înseamnă acest lucru? Adică nu-ți cauți job numai în jurul casei. Uh-huh. Să-ți aplici cu curaj și să fii dispus să schimbi orașul, să schimbi țara, să schimbi regiunea, să schimbi industria. Dacă este ceva nou și interesant, să gândești în termenii aceștia și nu în termeni de confort. Se întâmplă, scuzați-mă, simțiți că se întâmplă acest lucru în România, această flexibilitate a forței de muncă? Nu avem românii care sunt afară și care, să știți că sunt în vremuri de vicisitudine acum, să știți că nu duc ușor. De ce credeți că stau ei acolo, s-ar întoarce aici? Știți de ce stau? Care este motivația lor? În afară de considerentele care le știm cu toții. Pare o lume a oportunităților acolo. Dacă nu o ai pe asta, probabil o găsești pe următoarea, care nu este la fel de atrăgătoare, este una temporară și este în regulă. Probabil că aici va trebui să ajungă și societatea românească, în care oportunitățile, chiar dacă sunt mai puțin interesante, există, să fie acolo disponibile pentru oricine, indiferent de educație și de vârstă. E foarte important să înțelegem asta, că nici vârsta și nici educația nu este definitorie pentru calitatea unui individ și capacitatea lui de a adăuga valoare socială și economică. Așadar, niciun tânăr nu e prea tânăr, n-are ușile neapărat și deschise nici, și niciun și bătrân nu le are neapărat închise. Da? Deci așa, dacă gândim așa în termenii ăștia, probabil că și noi vom fi mai buni. Există foarte multă valoare și multă valoare economică și socială, indiferent de vârstă, și la 14 ani, și la 20, și la 60 și 70. Uh-huh. Orice idee pe care o avem de a încadra oameni în funcție de sex, de religie, de vârstă, este una, sunt idei caduce, nu mai fac față, nu mai sunt ideile secolului 21 și ale lumii în care trăim acum. Uitați-vă, Asia, eu cred că este exemplul cel mai bun care îl avem și cel mai la îndemână. Ce societate extrem de dinamică, evident că nu-i fac apologia 100%. Uh-huh. Sigur că au și ei, să spunem, nu punctele lor ceva mai slabe, dar da? Nu discutăm neapărat acum despre acest lucru, dar vreau să spuneți că Asia e o societate dinamică, nu? Elasticitatea, dinamismul care este dat la 80 de ani, poți să fii investitor pe bursă, pentru că nu ai pensie privată de la stat, dar nu ai pensie, sistemul nu ai pensie și atunci toată puterea ta de cumpărare a bursă, a pensiei tale este în investițiile tale. Ușor ai și un plasament și cu risc, de exemplu. La 80 de ani am văzut un episod super pe acest subiect. Deci, o societate de genul ăsta o să ajungem și noi, o să ia ceva timp, dar acolo ar trebui să ne focusăm. Da, e adevărat. Cred că ne-a spus multe semne de întrebare și multe teme de reflexie de ați dat, Adrian Mitroi, astăzi. N-aș vrea să încheiem emisiunea noastră fără a vă provoca, să spunem, la o privire spre viitor, de fapt, către acest lucru mergeați dumneavoastră acum. Și sigur, întrebarea mea este destul de banală, evident, răspunsul va fi însă foarte complicat. Cum vedeți în peste 20 de ani economia, nu numai poate cea românească, cea globală? Cum vedeți educația peste 20 de ani? Cum vedeți că se va lucra peste 20 de ani? Vom lucra fiecare de la noi de acasă și din fața unui computer? Vom mai lucra în echipe? Multinaționalele vor mai migra în continuare? Sau vor mai avea nevoie de specialiștii de astăzi sau de muncitorii de astăzi plătiți cu sume uneori foarte mici în termeni salariali? Care e viziunea dumneavoastră? Sigur, am amestecat acum pe lucrurile. Alegeți dumneavoastră greul de neghină din ceea ce am spus eu. Ce mi se pare important este că viteza de emancipare, dacă pot să spun așa, a consumatorului și a investitorului este exponențială.
dacă se poate spune de o viteză așa. Lumea se emancipează cu viteză incredibilă. Politicienii trebuie să învețe asta, șefii de corporații, profesorii, oamenii care ne conduc, ca să spun așa, trebuie să înțeleagă. Toată lumea, studenții se emancipează, consumatorul de servicii bancare, investitorul, pensionarul, toată lumea se emancipează. Are acces instantaneu la informații și poate face magic cu acest acces la informație să verifice și să compare performanța economică. Acolo vom trăi într-o competitivitate adusă de tehnologie. Acolo poți să pui pe Google, cum vă spuneam ca studenții, și să verifici, este corectă informația asta, este cea mai bună ofertă pe care o am. Și atunci, dacă nu vei fi în stare să joci în lumea aceasta globală, în care să-i oferi valoare pentru banii consumatorului de produsul tău, nu vei fi acolo. Și atunci eu cred că va fi o lume a bunăstării pentru cei care vor fi foarte bine informați și capabili să facă acest gen de comparație. O lume în care educația va fi strict tehnologică și nu va fi una de deplasare, te duci să faci o școală, o poți face online, așa faci astăzi școlile de vârf, chiar și cele de business, se va pune mare preț în schimb și pe aspectul social. Eu cred că între timp oamenii vor înțelege că și partea socială devine, deci după ce ne-am străinat foarte tare acum, să ne reapropiem, nu? Da, în lumea Facebook și așa mai căile departe, de apropiere. Vom pune mare preț pe bio, pe ce înseamnă confort, bio, sănătate, nivel de calitatea, probabil că vom pune mare accent pe calitatea vieții. Pentru asta trebuie să fim mai disciplinați, probabil, și mai educați. Mulțumesc! Iată, am avut așa apoteotic, să spunem, un final de emisiune în care Adrian Mitroin a spus despre cum vede domnia sa viitorul social, să spunem, societății, nu numai acelei românești, în următorii, să spunem, nu îndrăzesc să mă duc până la 20 de ani, măcar peste 10-15 ani. Spun ca de obicei aproape în această emisiune, vă rog, ascultați încă o dată această emisiune, o găsiți pe site-ul www.rfiromania.ro. Cred că veți găsi multe teme de gândire, de reflecție, cum spuneam, pe care în seara aceasta ni l-a sugerat Adrian Mitroi, încă o dată analist CFA, profesor corector la programul CFA, dar și profesor de investiții, management financiar internațional și finanțe comportamentale. Vă mulțumesc, Adrian Mitroi, pentru prezență. Și eu, bună seara! Profit sau pierdere? În parteneriat cu Institute of Training and Occupational Learning.